Salutare și bine v-am găsit la un episod pe Samp. În episodul ăsta o să vă anunț că o să fac o serie nouă numită From Zero to Hero. Tocmai și mi-am făcut un cont și pe acest cont o să încerc să ajung la o funcție, de exemplu helper, dacă pot, sau leader, dacă pot ea, nu prea cred. Oricum într-o facțiune o să intrăm, habar n-am ce, sper să intrăm în ceva interesant, un Hitman sau un LSPD, LVPD, habar n-am, încercăm și ce iese. O să postez aproape în fiecare săptămână, dar și vreau să comentați acolo la comentarii și să ziceți părerea voastră, să spuneți dacă ar fi fost interesant sau nu. Și nu uitați de like, dacă aveți dați like, dacă nu. Și da, cam acesta a fost episodul ăsta. Nu era ceva wow, scurt rău, putează. Pa!